Salutare și bine v-am găsit, eu sunt Zaistu și acesta este un site numit Achinator. Practic ce face acest tip? Spune anumite întrebări și prin întrebările acelea ghicește personajul la care te gândești. Și mă gândesc să începem, pe cine să alegem. Hai să începem cu ceva ușor, gen Mario. Noi probabil nu știu. Nu e real. De nu folosești. Deci nu normal. Da, da, l-a găsit. Da, l-a găsit. V-am zis. Cred că o să fac chestia asta de multe ori. Ce să te tipul ăsta. Da, lasă. Îi tai un tip. Ok, el era. Hai să mă gândesc la altceva. Cine să luăm noi? Cineva din România? Hai să luăm pe Chelo. Chelo. Hai să luăm pe Chelo. Da. De. Nu prea cred, știți? Nu cântă manele lui să mă arăte singur că fac. Ok. Eu să zic nu pentru că nu mă consider. Nu. Da, e pe aproape. De unde dracu? De unde dracu e el așa? Nu știu dacă a fost în Roma. Pe cuvântul meu de nu are. Nu. Oh, da. Du-te. Ok. L-a găsit, eu să fie. Cine să-i dai să găsească? Oh, da. Știu pe cine. Nu-i român. Da, e o femeie. Nu. Da, e blond. Nu, e un chiar un papalat. Nu e mai Cyrus for Fox. Da. Nu, n-are poker for Fox. Da, e foarte. Nu, e cam. Da. Nu știu. Nu, what the fuck? Nu e acolo, e praf în fund. Trebuie fund. Nu, săracu cred că e canadian. Lana Del Rey, nu frate, e Justin Bieber. Hai să continuăm, poate își dă seama. Nu, tocmai scrii blond, the fuck. Nu. Da, iar. După, m-a întrebat dacă este după numele lui full. Și acum mă întreabă dacă e cunoscut sub un anumit nume. Deci, the fuck. Da. N-are copil. Nu. Probabil, nu știu. Nu știu ce să zic, nu-i chiar hipster. Nu știu. Nu. Nu. Aoleu, doamne, ce întrebări îmi pune și ăsta, probabil, dă-l dracu. Bine să dau. Ce întrebări pun ăștia? Da.
Nu, doamne, să se gândești la care ce să fac un pe aia. Stai. Nu știu. Sincer, nu știu. Știi ce? Fuck it. Hai să-i dăm din nou. Gata, știu pe cine, gata. Deci tipul ăsta, Zaio, motherfucker. Ăsta, uite, e de la babalâc de la Celiu. Ok. Se spune că ar fi un cântăreț. Nu e femeie. Probabil o fi, nu știu. Un actor. Nu cred că ar fi un. Se zice că ar fi. Dar normal. Nu e asiatic. Nu trăiește acolo. Asta are ceva cu dinozaurii, cine e Dumnezeu? Nu știu, nu le putem știu. TV-cea. Bă, care-i faza? De ce nu scrie aici corect? Nu. Probabil trăiește în american, nu știu, sincer. Nu. Nu știu, nu-mi dau seama, îi văd doar fața. Nu e animal. Probabil. Nu. Da. Nu. Înseamnă cu Dexter. Nu știu. Nu are prieten, l-a găsit, du-te! Și azi ce întrebări mi-a pus. Lol. Chiar asta mă gândeam. Ok, ce pot spune? Cam asta a fost pentru primul episod. Să scrieți jos în comentarii ce ați mai vrea să fac, cu cine. Și ne vedem data viitoare, ce am descris cu să nu mai contează. Deci ne vedem data viitoare, nu uitați să-mi scrieți și like, share și subscribe dacă nu ați subscribe. Ok, salut!